Produs Marian și astăzi o să vă spun că în sfârșit mi-am luat și eu, mi-am cumpărat Bandicam, că ați văzut și voi cum se vedea urât și am zis, bă, haide mă să-i cer lui mama bani și mi-am cumpărat. L-am cumpărat, n-avea rost să mi-l... N-avea rost să joc așa cu el, că n-are rost. Și așa rămâne și mie. Și da, sper să se miște bine și să vă placă. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like și un share pe Facebook-ul vostru, că mă ajută foarte, foarte mult și o să mai revin cu... Acum nu joc cu nimeni, fac așa un mic test să văd cum filmez cu el. Asta e prima filmare cu Bandicam fără... aia www.bandicam.com sus. Și sper să fie ok și să vă placă și vouă. Asta mi-am cumpărat Bandicam pentru că mă ajută foarte, foarte mult la filmări și nu mai apare aia și am zis că putem să filmăm și cu OBS-ul și fără să cumpăr, dar mi se mișcă extrem de infect și cu asta, cu Bandicam, mi se mișcă decât ok și am zis, hai să cumpăr versiunea full ca să cum ar fi, nu știu, să vă dau vouă o calitate mai bună, ceva gen. Da, cam asta a fost episodul, v-a fost Marian și vă zice mai tare.